knock. Bună seara, dragii moșului! Ce mai faceți voi? Cum vă mai sunt copiii, familia, taxele? Mai aveți salată băf? Sunt sigur că v-a fost dor de mine ca întotdeauna și sunt la fel de sigur că nu scriu aceste recenzii doar că mă plictisesc eu acasă. Sunt fan seria Predator de mic. It's a real nasty habit you got there. Adică ce să nu-ți placă? Era cu Arnold, cu explozii, cu noroaie, apoi a fost prin New York, cu bătăi prin clădiri, cu sânge verde, cu careți la ficați, efectiv filmul de acțiune perfect din anii 80-90. Apoi au venit câteva mai nașpete, apoi a cumpărat Disney franciza și deși eram cam sceptic, Prey din 2022 a fost mult mai bun decât mă așteptam. În regia aceluiași regizor, Dan Trachtenberg, Predator Badlands este într-adevăr un film cu un predator care se află în niște ținuturi nasoale. Gata recenzia. Mă, ce să vă zic, Disney a reușit cu succes să pizdifice oficial și Predatorul. De la un monstru vânător perfect din jungla amazoniană, am ajuns acum la un pișpirel arogant care se crede mare șmecher și ia bine de tot până învață de fapt că treaba nu stă chiar așa. Rolul principal este Dec, jucat de Dimitrius Schuster Colamatanghi, un predator care pică bacul predatorilor și e trimis la corigență pe o planetă în care și dacă respiri greșit e posibil să mori. Planetă în care o întâlnește cocoțată fără picioare pe roboata Tia, jucată de Elle Fanning. Știu, sună comedie până acum, dar promit că nu e, dar nici prea tragic nu e. Pe scurt, este o poveste clasică de călătorie și evoluție a unui erou atipic și o transformare a seriei dintr-un monster movie într-un familie e tot ce contează movie, ceea ce e ciudat, dar nu e rău nici pe departe. Acțiunea e construită pe baza unei povești de răzbunare și de acceptanță în societate, deci cumva cu valul contemporan de ideologii în care familia nu e cea în care te naști, ci aceea care te acceptă așa cum ești. Filmul are o criză de identitate, ori e film de acțiune modern, ori e poveste despre tovărășie. Nici el nu știe. E un film non-binary, dacă îmi permiteți, dar e construit mișto, cu acțiune de nota 20, deși povestea în sine cam lasă de dorit. Actorii joacă bine, desfășurarea filmului are sens, deși uneori simți că se cam sare de la un lucru la altul, ca un copil cu ADHD. The definitive apex predator. I could help you. Na, Predatorul are tot timpul fața CGI, dar când vine vorba de roboată, super expresivă gagica. We might not be alone in this hunt. De la peisajele colorate la scenele cu creaturile feroce ale planetei, totul este un buchet mișto de CGI, dar nu e nimic wow sau special. Adică nu e nici desenată Microsoft Paint, dar nici vreo capodoperă cinematografică. E frumos colorat, cadrele sunt ok-ish, not great, not terrible. Concluzia finală este că Predator Badlands are potențial, dar nu se devine cel mai bun film Predator făcut vreodată, ci mai degrabă să ne arate unde se duce cinematografia modernă. E ușor de urmărit, nu are vreun plot twist complicat, e un film de popcorn care nu aduce nimic nou neapărat, dar pentru franciză în sine pare o reinventare a ideii. Ceea ce mă bucură într-un fel, deoarece eu încă aștept filmul Predator vs. Batman sau vs. Wolverine. Nota finală 7 popcorn din 10. Nici prea, nici foarte. Merge de văzut odată și s-ar putea chiar să vă placă, dar o să-l uitați repede. Gata recenzia, deși puțin mai scurtă astăzi, asta pentru că n-am vrut să dau spoilere mai deloc. Vă pupă Dobrilă și ca de obicei, asta a fost doar părerea unui plebeu. Ceaules! You are one ugly